Aruncare de la margine pentru Concordia, centrare fără probleme pentru Rohețchi, intenția lui Davragiu de a centra. Onciu respinge spre Ungureanu. Diniță, Davragiu și prinde foarte bine Rohețchi la devierea juniorului Ștefan Pop. Zidul format de suceveni din 3 jucători, însă execuție defectuoasă. Nou stativă spre Diniță, însă extraordinară intervenția lui Rohețchi. La Bălașa acum, Ungureanu. Pasă în spate, șut al lui Ungureanu Cristian, însă în minutul 53 Andrei Rohețchi reține foarte bine. În continuare, micul grup de suporteri veniți special de la Suceava pentru acest meci domină fundalul sonor al arenei din Chiajna. Să vedem această acțiune. Șuleru însă este blocat, mingea la Homneac, șut puțin pe lângă poartă. Minutul 55, minutul 57, șut Celpan, însă prinde cu siguranță Niță. Gazdele continuă acțiunea ofensivă pe partea stângă. Va urma probabil o centrare extraordinară. Rohețchi la lovitura de cap a lui Diniță, minutul 59. Va urma sigur o pasă. Șut prins cu siguranță, șutul lui Ciubotariu prins de Rohețchi. Onciu foarte bine, reușește să se descurce, dar pentru puțin timp. Diniță, extraordinar, din nou Rohețchi, în contraatac Șuleru, de unul singur, faultat. 5 jucători de la Concordia în zid, șut Onciu, puțin peste poartă, minutul 90. Sunt ultimele clipe ale acestui joc. Într-adevăr, fluier final, victorie spectaculoasă și extrem de importantă pentru acest final de campionat pentru Cetatea Suceava. Scor final Concordia Cetatea 0-1 prin reușita de excepție a lui Onciu.